Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți că eu vreau să fac o tocăniță de... Am acolo vreo 3 coaste, 3-4 coaste de porc. Și vreau să fac o tocăniță, fac un pireu, astăzi așa, rapid. Acum eu tai ceapa, nu tai mărunt, tu tai așa mai mare, un pic o las, solzișori. Câtă ceapă doriți, numai vă spun, la tocăniță ceapa îi dă gustul. Și carnea, dar ceapa, și mie îmi place carne cu os, așa la tocăniță. Mai fac eu și fără os. Da. Și avem salată verde. Și să vedeți ce meniu delicios facem. Hai să dau drumul la... Fac în oala asta mică. Am zis să toc ceapa. După aia am vreo 5-6 căței de usturoi. Dacă am tocăniță, să știți, așa, deci fără cartofi, că dacă e cu cartofi se întărește ca să-și poată lua costel la lucru. Dar așa, fără cartofi, cu cartofi pire, și cum îi fac cu unt, rămân moi și mănâncă și el la lucru. Ieri și-o luat grătare, că ce am zis să-și iei de la cantină numai un pireu, că n-am mai făcut aseară pireu extra pentru el. Ale le încălzește la microunde el, acolo la lucru. Pun așa că cu fundul ăsta de lemn de ăsta mai mult le dau pe jos. Hai să tăiem ce mai avem aici. Am și 3 morcov, bag. Dar să tai usturoiul. Până carnea se face și ele să topesc. Am zis că să... Opa! M-am atins cu mâna, punem puțină sare. Și acum tai morcovii. Mai tai mărunte, lasă așa ca să fie la sos faine. Și ardei, dacă aveți, puteți să puneți. Și mie îmi place, dar la soțul meu nu prea. Adică nu că nu-i place, Doamne, că vorbesc ca iurea. Îi place, dar îi rămân așa pe... îi vine pe gât înapoi. Și ales foarte puțin astea, ca să n-aibă probleme cu stomacul. Cauciucurile astea, că așa nu am treabă, nu mă arde la mână. Haideți să punem boia, ha? Uitați, așa am coaste, așa. Vedeți? Încă asta pot să o mai tai în două, că e prea mare. Și suficient. Nici nu vreau mai mult.
pun boiaua. Și cam o linguriță bună de boia. Și acum pun carnea. Întorc aici de 2-3 ori. Să se combine, să se lească și la un pic. Adică să combine cu ceapa. Pun apă și las să fiarbă. Condimentele o să pun la început, după aia la început, la sfârșit. Așa, să treacă apă peste. Și lăsăm să fiarbă. Și la jumatea fiertului, deci când aproape fier, pun sos din asta. Din asta ce fac eu acasă. Și asta e toată tocănița. Puteți să o serviți cu paste făinoase, puteți să o serviți cu cartofi piure, cu ce doriți. Haideți că revin după ce fierbe, să vă arăt. Adică când e aproape fiartă. Haideți să vă arăt. La jumătatea fierberii, bineînțeles că mi-a stropit aragazul, pun suc din asta de roșii. Așa să ne iasă un sos minunat. Și mult nu mai trebuie, să știți, să fierbe. Uitați ce sos o să ieșiți. Acum o să pun și puțin piper. Așa. O să pun și puțin chili, că vreau să-l fac mai picant. Vezi? Acum condimentele le puneți care doriți. Deci nu... Și mai lăsăm puțin să fiarbă. Eu vreau numai să gust de sare. Nu mai trebuie. Minunat a ieșit. Mai las să fiarbă și după aia pun... Trebuie să-mi spăl un pic capacul ăsta, că... pun verdeață puțină, pătrunjel. Și gata. O să vă arăt eu farfuria când fac pireu, o să vă arăt ca să aveți o idee cu ce servim și salata. Dar eu am vrut acum să vă arăt cum fac tocănița. Și o să revin eu. Haideți, dragile mele, deci ne-am răzgândit. Nu mai facem pireu, vrea mămăligă soțul. Deci lângă tocăniță vrea mămăligă. Nu mai vrea pireu. Lăsăm un pic să fiarbă. Am pus un pic de mălai. Și după aia hai să pregătesc și salata. Mi-am adus niște ceapă verde din grădină. Dar asta e din aia ce a ieșit anul trecut. De anul trecut, ce nu au rămas pe acolo. Și o să vă arăt eu că acum soțul mai îmi dă o dată, că anul trecut mi-o arată în toamnă. Și acum mai îmi dă o dată ca să înseamăn morcovii și pătrunjeii, dar nu de alta. Dar mi-am luat niște căpșuni să-mi pun, că eu am avut. Dar nu, au fost bătrâne și nu au mai făcut așa și le-o arat anul trecut. Și acum vreau să-mi pun, numai să pun folie, să nu mai
am atâta de săpat la ele. Că eu dacă nu sunt acasă, le umple iarba și nici el nu poate să le facă toate. Și la lucru și acasă. Și mi-am comandat de pe internet. Zice că fac tot anul și astea. Acum vedem. Eu le pun, acum precis anul ăsta nu știu dacă fac. Cum e vremea la dumneavoastră? La noi e vânt astăzi, nu e așa fain. Ana, tai ceapa. Am salată verde, mi-a dat o prietenă de-a mea ce are în solar. Eu nici n-am știut că e. I-am întrebat ieri că tu nu vrei salată verde. Eu zic, de unde să știu că ai? Pun puțină sare. O frec așa. Și acum salata mi-am spălat-o. Eu știam că soțul vrea mămăligă. Eu i-am zis la alegere să aleagă ce vrea, mămăligă sau pireu. Și e clar că vrea mămăligă. Dar nu-i bai că-i fac lângă tocăniță, își ia și la lucru. Și uite așa. De ciorbă mai avem. Ce am avut ieri, ciorbă. A fost foarte bună. Mâine, dacă totul e ok, cred că îmi vine prietenul nostru să taie, să-mi facă lăstarii de la pomi. Că în toamnă îmi vine cineva și mi dă forma, că de mulți ani tot mi-a tăiat unul și altul și nu se pricepe așa. Și ăla e profesionist și a zis că să vină acum numai să-mi taie lăstarii și în toamnă mi le dă el forma. Așa nu mai am treabă la primăvară. Da, să vedem mâine când e și Costel acasă, că să-l ajute, nu să omul să facă singur, că nu face pe bani. Dacă îl făcea pe bani, atunci e altceva. Așa. Bun, salata nu facem nimic acum până nu servim, că nu-mi place să se moaie, să se facă mămăliga, numai bine o fac, știți că eu o fac mai moale. Prea pot eu în cutia asta, în special cu stânga, nu știu ce am, v-am zis și ieri. Trebuie să fiu foarte atentă că scap din mână. Asta mai moale, că așa îi place. Tocănița e aici, ați văzut-o. Am uitat, am fost în grădină să mă aduc pătrunjel verde. Dar nu-i bai, că mai mă duc eu. Până mâncăm, mai mă duc eu. Salata verde am un pliculeț din ăsta. Normal e pentru castraveți, dar mie îmi place gustul ăsta. Și o să-l fac cu puțină apă. Are mărar, are de toate. De gustul foarte fain la cu apă rece. Pun puțină. Și dacă mă întreabă, pun oțet. Dacă nu... Pun oțet un pic, că nu ne place mai acrișoară. Să fac eu mămăliga, că mă începe să fiarbă. Dacă o fac mai moale așa, atunci rămâne așa fină. Uite, vezi, și asta eu o pun când mâncăm. Uleiul. Și când mâncăm, o pun numai peste salată și mai pun și puțină sare, că nu are multă.
Atunci o punem deasupra și amestec și gata. Și gata salata. Bun, perfect. Așa. Acum ne ocupăm de mămăligă. Haideți că eu o fierb și să nu vă țin atâta și vă arăt după aia. Uitați mămăliga mea. O fierb. Acum pun untul. Să zic că 50 de grame de unt. Mai las să fiarbă. Puțin. Pun capacul și gata e mămăliga. Și acum să dă să se răcească, atunci se îngroașă. Puteți să o și răstrunați. Dar eu îmi place să o las așa anuală în care o fac. Deci ce cremoasă, ce fain. Să vedeți numai ce se îngroașă când se răcește. N-am gustat-o de sare. Destul. Hai să mai pun un pic, da. Și o să revin eu cu farfuria să vă fac prezentarea. Să vedeți cât e de bună, de faină. Coastele astea de porc. Ok, eu nici nu mai amestec. Acum nu așa ne place, acum dacă vă place din aia tare, faceți mai groasă, dar mie așa îmi place mai... Parcă e mai fină, nu e așa aspră. Mâine cred că trebuie să fac și un pilaf, că n-am mai făcut pilaf de orez de mult timp. Așa cu ceva carne de pui. Vedem, până mâine e mult. Ok, revin cu farfuria. Și uitați, dragile mele, am făcut patul pentru căpșuni. Încă nu e gata. Am pus folie, că aici pe folie vreau să le pun. Acum am acoperit folia cu pământ marginile. Și o să încep să facă costel găurile în folie ca să pot să plantez eu. O să vă arăt eu în continuare. Și uitați, dragile mele, gata, le-am plantat. Acum, dea Dumnezeu să prindă. O să vă arăt eu că încep să pun morcovii și pătrunjeii. Eu mai mult nylon am pus ca să nu mai îmi crească iarba sub ele. Că îți crește pe lângă, nu-i problemă, dar nu pot să le sap dacă are iarbă, mai greu. Și gata, prieteni, mi-am sămânat. Și morcovii am pus acolo în capăt, între pomi. Aici e ceapa de astă toamnă. Și usturoiul și Maia e acolo. Maia? Stai cu mine, aici mi-am pus în partea unde e Maia păstrânacul și pătrunjelul. Acum eu le-am pus, am zăpat și o țără la ceapă, că e atât de tare de uscat, ar trebui ploaie acum, dar ce vrea Dumnezeu. Asta am vrut să vă arăt. Încă nu-i gata grădina. Mie îmi place primăvara, dar când dau toate afară, atunci. Ok. Și uitați, dragile mele, ăsta e rezultatul final. Mămăligă cu tocăniță din coaste de porc și, bineînțeles, nelipsita salată verde. Sper să încercați și rețeta asta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!